Bun găsit, stimați telespectatori, la emisiunea Orizontul Cunoașterii. Pentru astăzi am un invitat nou în studio. Este vorba despre Marcela Simionov, nutriționist, specialist în biorezonanță din Tulcea, da. Așa am înțeles, care este pentru prima dată la noi în studio și sper să nu fie și ultima dată. Vă mai vedem, cu tot dragul. Și o să vorbim despre un concept de sănătate în 5 pași, pe care doamna o să-l prezinte la o conferință mai târziu și o să vorbim despre aceste, dar fiindcă este vorba despre o emisiune despre sănătate și despre terapie alternative, atenționez persoanele care sunt bolnave și urmează un tratament să nu întrerupă tratamentul respectiv, în caz că se simt mai bine să meargă la medicul generalist sau specialist pentru consultare și pentru a primi indicații dacă să urmeze mai departe tratamentul sau să renunțe. Deci o să vorbim mai mult, despre mai multe idei în legătură cu aceste concepte de sănătate în 5 pași și doamna care este informată foarte bine în legătură cu acest concept, o să ne povestească aici mai multe. Deci, ce ne puteți spune despre acest concept de sănătate? Consider că este nevoie să revenim la lucrurile simple, la principiile de bază după cum funcționează organismul uman. Organismul uman are mii și miliarde de celule. Noi ce trebuie să facem? Trebuie să ajutăm celulele ca ele să producă alte celule noi și ele să poată să elimine rezidurile din organism. Cum pot face aceste celule ca să le avem, să le ținem vii și calitative în permanență? Unul din răspuns este ca organismul să producă și celulele energia umană. Energia vine sunt mai mulți pași. Am să vă vorbesc la următoarea întrebare de unde, cum facem să ținem celulele într-o activitate normală. Deci celulele o să primesc informație. Deci prin această informație ele o să lucreze. Ca să avem celulele sănătoase, trebuie să urmăm niște pași. În primul rând să ne hidratăm. Să ne hidratăm cu apă de calitate, dar am să vă vorbesc eu ce înseamnă apă cu potențial redox, ce înseamnă apă cu antioxidanți, ce înseamnă apă alcalină. Următorul pas este ce înseamnă să facem, să respirăm aer curat. Aici, în zona dumneavoastră, chiar aerul este de mare calitate și ce înseamnă mișcarea și alimentația alcalină. Toată lumea poate a auzit de alimentație alcalină, dar nu știu ce înseamnă. Să mâncăm cât de multe produse, alimente vii, hrană vie, da? Exact conceptul în asta se bazează. Pe alimentație și pe hidratare cu apă alcalină, care are proprietățile sângelui. Deci sângele nostru are un pH de 7,45, ar trebui să aibă, să nu se îmbolnăvească celulele. În momentul când sângele scade ca și proprietăți, atunci se modifică celulele, de asta și boli incurabile. Da. Deci când scade sub 7,35... Sigur că atunci, da, când scade... Atunci începe să furi din organism. Din organism și din energia noastră. Da. Și de multe ori avem simptome de oboseală, somn de proastă calitate. Da. Sunt foarte mulți factori de se ajunge aici. Erupții pe piele, stări de nervozitate, un miros urât din gură, dureri de burtă, agitație. Chiar întâlnesc multe doamne care rămân uimite în momentul când le spun care sunt factorii. Ideal ar fi ca noi să mâncăm cam 70-80% hrană vie, da, pentru ca să ne păstrăm corpul alcalin. Ce vreau să vă spun, organismul nostru e făcut din 60, între 60 și 70 apă, este apă. Dacă noi nu ne hidratăm, și știți, multe persoane spun, zice, da, dar eu beau 2 litri pe zi, bei 2 litri pe zi. Nu spun că apa de la magazin n-ar fi bună, dar în momentul când a fost îmbuteliată, are proprietățile necesare, stând la frig, stând la cald, își pierde proprietățile din cauza bidoanelor. Și mai stă, bidoane de plastic. Eu am cunoscut acum 3 ani și jumătate o firmă internațională care distribuie aceste produse în 56 de țări.
sunt avizate, sunt aprobate de minister. Chiar și în România le distribuie cu tot dragul de 9 ani. Firma se bazează pe acest concept de sănătate, care totul pornește de la hidratare. Produsul care este minunat, care ne hidratează, vine și alcalinizează pH-ul peste 7,5. Ce face? Pur și simplu ne ajută celulele să le țină vii, să le țină tinere. Dacă noi am considerat că apa este bună și se pot face și măsurători, nu acum în direct, se constată că celulele, apa care o consumăm are aceleași proprietăți cu sângele uman. Până la urmă de aici, de aici toate bolile sunt. Conceptul se bazează foarte mult pe niște pași. Primul pas este alcalinizare. Ce înseamnă alcalinizare? Apa de calitate trebuie să aibă 7-6 de minerale, că organismul nostru asta are 7-6 de minerale. Trebuie să fie antioxidantă. Antioxidantă să nu celulele să nu îmbătrânească. Să ne țină vii și tineri cât mai mult timp. Deci întâlnesc persoane care consumă totul pornește de la hidratare. Să știți că oamenii din produsul pentru alcalinizare și hidratare vine din Japonia, din Okinawa, și oamenii din Okinawa trăiesc 140 de ani. La 100 de ani ies la munca câmpului și nu sunt degradați. Chiar la 70 de ani femeile rămân însărcinate. Fac o paralelă cu oamenii din Ținutul Hunzia. Păi de acolo vine. Nu, Hunzia e în Pakistan, la granță cu India, altă zonă, care locuiesc în tremus, la altitudini foarte mari și au apă curată, fără microorganisme, aer foarte curat, că sunt la înălțime mare, și alimentație, deci fără chimicale. Fără chimicale. Noi avem... Da. Deci putem să trăiești cu chimicale, dar viața noastră se scurtează în funcție de... Deci conceptul se bazează pe primul, firma când a apărut pe piață, acum 20 de ani, a ieșit cu pliculețele care hidratează, alcalinizează, ține organismul tânăr. Deci apa contează foarte mult. Ca noi să ne menținem tineri și sănătoși, să avem putere să ajutăm organismul să producă ele celule noi, trebuie să fim hidratați de calitate. Știți, întâlnesc deseori persoane care spune, zice, eu beau, nu contează câtă apă, dar beau apă alcalină din magazin. Am mai repetat, apa alcalină nu, chiar dacă pe strică scrie că are un pH, nu se respectă pH-ul. Ea a fost îmbuteliată, a avut acel pH, căldura... condițiile, bidoanele și-au pierdut proprietățile. Dar mai sunt și alte mijloace, dar costă foarte mult. De exemplu, un aparat care alcalinizează apa, care costă aparatele, foarte mult. Ce rol au acele aparate? Ionizează apa, dar nu vine și alcalinizează. Alcalinizează, dar nu vine și să mineralizeze. Organismul uman are nevoie și celulele de 7-6 de minerale. E, acea apă care o consumăm noi, tot ce trece prin partea electrică, să știți că se degradează, își pierde proprietăți. Prin alimentație putem să găsim aceste prin alimentație minerale. Indicat este să mâncăm cât de mult alimente vii. Una e când mănânci un fruct și încă un mare secret, când am exact, știți cum este apa asta alcalină care noi o recomandăm cu tot dragul? Una e când storci la storcător un măr și rămâne jumătate, el se își pierde calitățile. După 2 ore deja nu mai este alcalin. Așa și un pepene, în momentul când l-ai tăiat, trebuie să-l consumi odată. Dacă îl pui la frigider, chiar își pierde proprietățile și îți face rău organismului. Da, numai că acum nu mai știm, chiar dacă cumpărăm din piață, nu mai știm ce luăm, pentru că sunt persoane care pun ca să grăbească coacerea, pun tot felul de chimicale. Da. Și atunci deci, ce am rezolvat? Ca și organism, noi ce trebuie să facem? Să avem hidratarea de calitate. Următorul pas este deparazitarea. Știți cu toții că nu numai animăluțele au nevoie de deparazitare. Organismul uman, de-a lungul vremii, din alimentație, din fructe, din stil de viață nesănătos, avem tendința,
când scade și pH-ul și scade, organismul nu mai este alcalin, avem tendința de a acumula paraziți, virus, bacterii. Și atunci ne dă anumite simptome, de asta și multe îmbolnăviri, ne trezim de multe ori cu erupții pe piele, dureri de cap, insomnii, stări de nervozitate, stări de vomă, de greață și oamenii nu știu ce să consume, merg la specialiști și le recomandă tratament pentru cu totul altceva. Ei, conceptul de sănătate se bazează pe 5 pași. În primul rând este hidratarea, apa de calitate, deparazitarea, detoxifierea colonului și limfei. Ce înseamnă lucrul ăsta? Detoxifierea colonului și limfei se bazează pe o curățenie interioară, că știți că până la urmă exteriorul este, pornește din interior. O curățenie interioară care după prima lună de detox, de parazitare, în a doua lună se face acest detox care conține 7 zile de pregătire, se mănâncă în perioada aceea doar legume alcaline, se mănâncă foarte multe crudități, fără proteină animală. După 7 zile de pregătire avem 4 zile de repaus alimentar. Repausul alimentar, ăsta este secretul conceptului. Repausul alimentar se bazează pe dimineața se iau nutrienții și seara, iar din 3 în 3 ore sunt niște shake-uri care îți umple bolul alimentar și îți face curățenia pur și simplu ce se întâmplă în perioada aia. Celulele bătrâne și bolnave sunt distruse. Nici o celulă sănătoasă nu rezistă repaus alimentar de 4 zile. În perioada de 4 zile se elimină toate rezidurile care s-au petrificat ani de zile. Colonul, pliurile colonului sunt încărcate cu toxine, cu fecale petrificate, atunci în alea 4 zile organismul își activează cromozomii care ar trebui să-i activeze dacă noi am respectat orele de mese și ar fi ultima masă la ora 6 și prima masă ar fi la 10 dimineața. În perioada aia nu mănânci nimic și ai mai multe scaune, se elimină și se regenerează colonul. Am întâlnit cazuri care au avut un colon degenerat după acest detox, când a mers la medic, i-a spus că ai un colon de bebeluș. Deci e un restart pentru organism. După 4 zile, avem 3 zile de refacere a organismului. Atunci trebuie să venim cu alimentație ușoară, trebuie să consumăm apă alcalină cât de multă. După o lună și jumătate facem detoxifierea ficatului. Știți, multe persoane întâlnesc care merg și își consumă produse din plafar și merg direct pe nutriție. Nu avem cum să venim cu o îmbunătățire atât timp cât în organismul nostru nu s-a făcut curățenia. Un om sănătos trebuie să facă această curățenie de 2 ori pe an, primăvara și toamna, este indicat. Un om cu probleme de sănătate, cu boli degenerative, poate să facă din peste o lună să repete acest detox. Și abia în a treia lună venim și vorbim de nutriție. Nutriția ce înseamnă? Ajutăm organismul ca să producă el singur, celulele să aibă puterea să producă alte celule noi, să ne țină tineri și longevivi, că până la urmă ăsta e secretul. De ce în afară, în țările europene, oamenii trăiesc chiar peste 100 de ani? Fiindcă știu să aibă grijă de sănătate. După o anumită vârstă trebuie să consumăm foarte multe produse pe bază de semințe, pe bază de uleiuri vegetale și apa are rolul ei destul de important. Nutriția se bazează, după cum știm cu toții, toate organele noastre după o anumită vârstă îmbătrânesc. Ei, noi venim, firma cu care colaborăm are produse de întinerire celulară, are produse de hidratare, are produse de orice boală, cât de gravă este, chiar și metastaze, am avut rezultate. Dar se merge pe acest concept. Deci, rugămintea mea care este? Oamenii trebuie să știe să ne apeleze, să consume apă mare, apă de calitate și nu mai este statistica, cum se recomandă la TV, consum 2 litri pe zi și ești hidratat. Nu, degeaba o consum. Dacă ea nu are proprietățile adecvate, poți să consumi și 5 litri.
Dar numai că la televizor spune că consumați 2 litri de lichide, nu de apă. Nu se specifică ce. Multe persoane... De lichide sunt și apa și vinul. Întâlnesc foarte multe persoane care spun că își fac detoxifierea cu anumite, cu fel de fel de ceaiuri. Nu. Până nu se face acest repaus alimentar, nu ai cum să întreții celulele. Deci noi, organismul are puterea să se refacă și singuri. Eu zic că aici este pasul cel mai greu în acest concept al dumneavoastră, pentru că sunt puține persoane care sunt dispuse să renunțe, să nu mănânce 4 zile. Se pare să prea știți mult. Că în acele 4 zile, ce se întâmplă? Nu ai senzația de foame, chiar ai energia mai mare, fiindcă vii cu nutrienții care organismul ar trebui să-i aibă, că noi din alimentație, fiindcă totul este chimic și prefabricat, fast food-urile, mă refer la copii, nu mai au nutrienții necesari. Acele pliculețe vin cu aportul de lipsurile organismului și vine cu nutrienții care, shake-urile care noi trebuie să le consumăm în alea 4 zile, ce sunt? Sunt fructe uscate, date la... făcut pulbere și vine și îți complimentează ție lipsurile din organism. Apoi curățăm ficatul. Știți, multe persoane spune, zice, dar eu am o problemă de sănătate și vreau să-mi repar, dau un exemplu, genunchiul. Păi cum să-ți repari acea problemă dacă tu nu faci curățenia? Eu am o vorbă când spun, într-o cameră nevăruită nu putem să introducem o mobilă nouă. Așa și în organismul nostru. Produsele naturiste sunt pe piață diverse și multe. Nu se absorb în organism până nu se face detoxifierea. În alea 4 zile nu se mănâncă, alimentație zero, dar scaunele sunt mult mai abundente și mult mai urât. Deci pur și simplu se elimină, ce este rău. Ce se elimină, rămâneți îngroziți. Vă spun din experiența mea că eu țin, așa cum am spus, de 2 ori pe an țin, dar mai mult, nu numai 4 zile, țin 7-10 zile. Foarte bine. Și primele 2 zile este mai greu, pentru că atunci se elimină, așa, poți să ai dureri de cap, poți să te doară spatele, se elimină toxinile. Dar după aceea dispare senzația de foame, dispare, te simți mai bine, din ce în ce mai bine. Da, vreau să specific la analize, după ce s-a făcut acest detox în a doua lună, persoanele care au diabet, de la 4 insuline pe zi ajung la o insulină, persoanele care au o tensiune de 20, se ajunge la 14. De ce? Eliminându-se rezidurile, deșeurile care au fost depuse, picioarele, limfa începe să circule, nu se mai umflă. Probabil întâlniți și dumneavoastră multe cazuri cu picioare umflate, un edem destul de mare, transpirații abundente, insomnii, stări de nervozitate, dureri de cap, presiunea, fiindcă ce face în acel detox? Se elimină și vasele de sânge se curăță. Deci pur și simplu tot organismul își revine la cu cel puțin 10 ani mult mai tânăr și celulele încep să funcționeze. Dacă ați vedea un filmuleț, să vedeți cum celulele noastre au puterea de regenerare singure, fără să le mai dai nutrienții care au nevoie, și atunci noi venim și consumăm toată viața apă alcalină, că noi când ne naștem, ne naștem alcalini. Faptul că alimentația este proastă, de proastă calitate, devenim într-un mediu acid și stresul, sunt mulți factori. Alimentația, stresul, nesomnul, orele de mese contează foarte mult. Da, ați întâlnit persoane diabetice care au ținut acest regim? Da. Medicul îi spune că nu trebuie să țină post. Nu. De ce? Fiindcă atunci vine cu nutrienții necesari și omul nu simte... simte o sațietate și o stare de bine, o energie pozitivă. Dar dacă nu mănâncă nimic? Nu se întâmplă absolut nimic. La persoane cu diabet? La persoane cu diabet. Da. Am avut diabet cu 4 insuline pe zi care s-a ajuns la o insulină. De ce? Diabetul ce este? Este o boală metabolică care unde reglaj și atunci se reglează în organism parametrii normali, să spunem că normal. La o insulină totuși nu sunt parametrii normali. Și orele de mese contează foarte mult, noi ne bazăm foarte mult pe orele de mese. Mai devreme de 10 dimineața ar trebui să se consume cereale cu un pahar de apă alcalină. Avem produse care ce fac?
Apa alcalină sunt cele cu 76 de minerale, iar mai avem două produse care inventatorul nostru, care nu vreau să-i dau numele, e creierul acestor două produse, vine cu un pH și alcalinizează, pH-ul duce până la 10,5. Având un mediu atât de alcalin, obligat că nici paraziții, nici virusii nu au cum să trăiască într-un mediu alcalin, că ei trăiesc într-un mediu acid și invadează limfa. Știu din propria experiență ce înseamnă acest lucru, pentru că eu m-am vindecat de mai multe boli, ținând de un regim de asta, dar mai lung, așa, un an jumate am ținut un regim preponderent de crudități. Da, fiindcă organismul uman se îmbolnăvește în ani de zile. Sunt persoane care și-ar dori vindecarea peste noapte, să fie o pastilă minune. Nu. Deci totul pornește de la hidratare, de parazitare. Întâlnesc doamne care spun, zice, da, dar de parazitare fac doar animăluțele. Nu există. Și noi avem dreptul și avem voie și necesarul să ne facem de parazitarea. Păi dacă ar căuta pe internet să vadă câți paraziți avem noi în corpul nostru. De unde vin bolile? Bolile vin de la mediu acid și încărcat cu multe toxine. Secretul mare care e? Acei paraziți nu numai că îi avem și se hrănesc cu alimentația noastră, fac și ce nu trebuie. De asta și halena din gură, își fac și nevoile paraziții, da? Și atunci halena aia din gură, ăsta e factorul. Deci dacă o să întâlniți persoane care au nevoie, îi putem ajuta cu Brio. Am cunoștințe care mă întreabă cât timp trebuie să consum produse naturiste sau conceptul. Cât timp vrei să fii sănătos, trebuie să consumi conceptul. În momentul când s-a făcut hidratare, deparazitare, detox, colon, limfă, detox, ficat și apoi mergem pe nutriție, ce înseamnă nutriție? Dacă avem o artroză, acolo nu se repară într-o lună de zile. Deci acolo până se reconstruiește, durează cel puțin 4 luni și jumătate. Ca să fim sănătoși, exact cum ne-am duce la piață și am cumpărat fructe zilnic, vrem să mâncăm, să avem vitaminele necesare, așa și aici. Oamenii trebuie să fie conștienți că dacă ar face de 2 ori pe an, n-ar mai fi atât de multe nenorociri și atât de multe probleme de sănătate. Conceptul și firma cu care colaborez sunt de mare calitate. Produsele sunt nanotehnologie, nanocluster, extrase din plante naturale avizate care vin și tratează cauza. După 3 zile deja rezultatele se văd destul de bine. Da, dacă ar fi totul așa, să fie totul pe bază de alimentație și numai apă, dar e vorba și de stres. Sunt mulți oameni care sunt stresați, se bolnăvesc din cauza asta, chiar dacă mănâncă sănătos. Da, avem produse pentru stres. Da? Da, ce se întâmplă? Organismul nostru, dacă ar consuma fructe din grădina bunicii care n-ar fi stropite, ar avea proprietățile necesare și am venit cu aportul de B-uri, ar veni cu antioxidanții necesari, dar acum tot ce mâncă din comerț, știm cu toții că sunt injectate și cu multe pesticide. Ei, atunci noi venim lipsurile care le avem din alimentație, venim și le completăm cu gama de produse, antioxidanți naturali. Să știți că se văd rezultatele din prima săptămână. După prima săptămână se vede o întinerire celulară, fiindcă noi venim și hidratăm celula și o ajutăm ea să producă. Dar o să revenim după o pauză de publicitate. Sigur, și o să continuăm partea a doua.